Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi voi face un filmuleț prin care vă voi arăta cum voi tăia eu calupul meu de săpun acesta. Am prezentat zilele trecute puțin rețeta pe care o veți primi și voi pe e-mail. Am fotografiat exact cum arăta pasta când am amestecat soda cu uleiurile. Am lăsat săpunul mai mult de 24 de ore în formă pentru a se saponifica, pentru a se întări mai bine și pentru a-l putea tăia. Deci eu, imediat după ce am început să fac săpun acum mai bine de 4 ani, aproape 5, împlinesc imediat, săpunul făcut prin metoda la rece, care a și reușit rețeta. Așa. Deci acesta este calupul de săpun. Așa arată. Acum, vă spuneam că imediat după ce am început să fac săpun, mi-am cumpărat acest tăietor special pentru săpunuri. O să mă ridic puțin pentru tăia săpunuri, pentru că le taie foarte bine. Nu sunt adepta tăiatului cu cuțitul sau cu alte instrumente. Cu acest tăietor ștergem bine aici și voi face prima. Ia uitați, asta este, așa arată. Așa arată, stai că arătă un scaun în loc să arăt. Na. Sunt și eu acum mai începătoare la așa. Acum punem aici, dăm mai puțin mai așa, mai jos, da? Așa. Ca să vedeți exact cum tau eu săpunul, da? Deci vedeți? Acesta este instrumentul, tăietorul, și tăiem exact felii. Prima felie nu iese chiar foarte bine, pentru că așa era și forma făcută, dar uitați ce textură și cât de fin este. Cât de fină este felia și compoziția săpunului, a cărui rețetă vă voi scrie și după care puteți să faceți și voi liniștiți, dacă respectați pașii pe care eu îi voi prezenta. Sunt foarte mulțumită și mândră de săpunelul meu. El va veni după aceea puțin aranjat pe margini, dar cam așa arată. Deci el a fost conceput pentru pielea noastră mai sensibilă, să nu lase, după ce ne spălăm, să nu lase pielea uscată. Dar am vrut să aibă și o culoare frumoasă de, să zicem, am vrut mov roz și am folosit argilă roz și un extract de gromuel. Este o rădăcină dintr-o plantă care nu crește în România, dar extractul se găsește de cumpărat. Am pus jumătate de linguriță la 1 kilogram de uleiuri. Am mai turnat câteva forme și
în silicon. Și o lingură de... se vede bine? O să mai fac și alte fotografii. Cam așa arată el la culoarea lui la umbră. Sunt foarte mulțumită. Se vede puțin culoarea în interior când se taie săpunul. Are puțin altă culoare la mijloc. Sunt efectele saponificării sau a gelului. Când săpunul intră puternic în gel, lasă o formă mai închisă la mijloc, dar ea se va deschide. Așa. Eu aici mi-am pus o anumită dimensiune, dar se pot regla dimensiunile. Mie îmi place dimensiunea aceasta. Este exact cum să cuprindă mâna și să ne spălăm. Bineînțeles, săpunul natural are nevoie neapărat de o săpuniră cu scurgere. Spuneam că mi-am dorit culoarea aceasta puțin mai închis, dar pentru că folosesc tot timpul culori naturale, ele ies cam cum vor ele, așa spunem noi, săpunul are personalitate, iese cum vrea el. Importantă este textura, mirosul este de lavandă. Eu iubesc foarte mult lavanda și parfumul de lavandă. Are și foarte multe proprietăți benefice pentru piele și de aceea o aleg în aproape toate produsele pe care le creez eu și mai ales săpunul. Da. Așa arată tăietorul meu pentru săpun. Așa. Ia să mai facem o probă acum, să-l vedeți așa din partea asta. Eu am fost foarte, foarte încântat când l-am primit. Deci are, v-am spus, mai bine de 4 ani de când îl folosesc. Eu numai așa tai săpunul. Tare frumos miroase. Este minunat să faci săpun. Să ajungi să vezi textura asta, să vezi cum arată după ce ai creat tu rețeta din unturi și uleiuri vegetale. Eu numai așa fac săpun, din unturi și uleiuri vegetale. Colorat natural cu argilă și picături de gromel și parfumat cu ulei esențial de lavandă. Mulțumesc frumos pentru atenție. Promit că voi reveni cu surprize. În momentul producerii săpunului este nevoie de multă atenție. Voi folosi o altă cameră de luat vederi ca să pot vedea foarte bine procesul dar asta într-un curs viitor. Mulțumesc frumos, o zi bună, multe bucurii și împliniri. Ciao!